Bună ziua, bine vă găsesc! Sunt Violeta Niță, managerul Centrului de Meditație și Dezvoltare Personală și fondatorul acestuia. Desfășor această activitate de 10 ani de acum, când am decis, cu fonduri nerambursabile, să înființez acest centru din două motive. Dragul față de copii și convingerea fermă pe care mi-am păstrat-o că dacă putem să schimbăm ceva în societatea în care trăim, atunci trebuie să investim în educație, bani, timp, energie, suflet. Din acest motiv am înființat Centrul de Meditație și Dezvoltare Personală pentru a-i ajuta pe copii, pe elevi, să-și poată îndeplini obiectivele școlare, fie că asta înseamnă să înțeleagă materia de la școală, fie că au de susținut vreun examen. Colectivul nostru de profesori este extraordinar de bine pregătit, majoritatea dintre ei sunt foarte tineri, dar asta nu înseamnă că nu sunt foarte valoroși. Sunt oameni foarte bine pregătiți, oameni care investesc energie și timp în permanență în dezvoltarea lor și suntem într-o continuă căutare de astfel de oameni. Aici am schimbat destine și când spun asta nu exagerez deloc. Îmi amintesc, ca să vă dau doar câteva exemple, de un elev care nu promovase bacalaureatul 3 ani la rând la o materie și a venit și ne-a cerut ajutorul, era foarte neîncrezător. Motivul pentru care acum își dorea cel mai tare să reușească era pentru că se îndrăgostise de o fată care era studentă și nu putea să-i spună că nu are bacalaureatul. Bineînțeles că a luat examenul cu aproximativ 9,20, o poveste de acum ceva ani, și e foarte frumos că am fost invitată la nunta lor. O altă poveste care mi-e foarte dragă e a mamei unei foste eleve. Eleva fusese la noi pentru meditații în clasa 12-a pentru bacalaureat și în anul următor ne-a cerut ajutorul și mama. Dumnezeu nu promovase bacalaureatul la timp și acum se punea problema la serviciul pe care îl avea să fie promovată, era foarte apreciată, doar că nu se putea face asta pentru că nu avea diplomă de bacalaureat. Într-un an a învățat cele 3 materii, venea la meditații după serviciu, învăța și a promovat cu note foarte mari. Și cel mai aproape de sufletul meu este exemplul surorii mele cele mici. Sora mea a promovat examenul de bacalaureat la 38 de ani, când avea 2 copii. La vârsta la care a mers la școală, a făcut școala profesională, iar acum, adult fiind, a ales să-și continue studiile la un liceu la Seral. A promovat examenul de bacalaureat și nu doar că a făcut asta, ci a avut cea mai mare medie de la ea din liceu. Avem foarte multe astfel de povești și dacă vă doriți să faceți parte din această echipă care schimbă destine, punând accentul pe educație, CV-ul dumneavoastră este binevenit la contact@centruldemeditații.ro. Nu vă cerem decât atât, să fiți foarte bine pregătiți și dispuși să investiți timp și energie în dezvoltarea dumneavoastră. Vă aștept cu drag!